Salut! Uite că începe noua aventură. Este aventura de 1 mai 2023. O partidă mai scurtă de data asta, cel puțin pentru mine, o partidă de 3 zile. Locația este Fish Arena. Suntem pe drum. Vremea e bună, deși săptămâna asta a fost vreme destul de urâtă. Dacă vă interesează rezultatul acestei partide, rămâneți mai departe. De data asta mi-am propus să fac un test. Aici pot să și lansez, să și plantez. În concluzie voi face un test de pescuit lansat versus plantat. Adică să vedem care dintre ele ne va oferi mai multe capturi. Această seară, la al doilea ran, un prim pește, o oglindă de în jur de 10 kg, o oglindă frumoasă. Așa. O să-i dăm drumul și sperăm să mai vină alții. Sândril cu al doilea pește. Îmi pare a fi ceva foarte mare, dar e nervos. Aoleu. Hai numai puțin să nu-i spăl asta. Hai de cap, mi-au venit până aici, de numai acum. Sunt nervat. Avem parte de un pește mai îmbrăcat. Eu zic că este un surion, după cum se comportă. Cel puțin impresia asta îmi lasă. Am presupus bine! Prima autohton. Un viitor 30 plus. Aici este baliza pescuitului plantat.
Am pregătit montura, am avut o trăsătură peștișorul ăla de 2 kg. Nu pescuiesc fix pe baliză, pescuiesc mai în dreapta ei. Numai ce v-am prezentat cum plantăm montura și peștii sunt pe vat, cum se zice, nu? O pește ce a păstit la Frankfurter, o oglindă de în jur de 10 kg. Am pus să leg niște săculeți, am observat că răspunde mai bine peștele dacă pun și un săculeț de nadă lângă montură. Săculeții, dacă vă uitați aici, sunt formați din pelete de 8, boilesuri sparte și boilesuri normale. Boresurile care le-am adus cu mine de data asta sunt foarte uscate. Știam că aici sunt mai mulți pești mai mici și de aia am sperat că venind cu boilesuri mai uscate o să reușesc să atrag peștii mai mari. În momentul de față numărul de pești prinși este 3. 2 plantat, 1 lansat. De fapt și trăsături am avut încă una. Tot așa l-a plantat. Am fost cu barca să plantez un băț și pescărița.
pește ceva mai îmbrăcat, un crap oglindă de 13 kg. Toți peștii care am prins până acum au fost la critici echilibrate de Frankfurter, cu un săculeț, cum am arătat adineauri, toți, absolut toți. Din păcate conduce detașat, acesta este al 10-lea pește, este 9-1 pentru pescuitul plantat. Continuăm să vedem, mi se pare că nu mă așteptam să fie așa de mare diferența, dar o să trag niște concluzii la sfârșitul partidei. Dacă v-a plăcut ce ați văzut până acum, nici 24 de ore și 10 capturi deja, peștii devin din ce în ce mai mari. Rămâneți mai departe, nu uitați să vă abonați, dați un like pentru că ajută cu algoritmul de YouTube și susține munca care o fac pentru a posta material cât mai de calitate pe platforma YouTube. Deci există o categorie de pești aici și ăsta e peștele cu numărul 11, care în momentul în care începi să bată acolo în distanță, nu reușești efectiv să-i tragi. Deci acum nu știu dacă nu e agățat. Că este un stâlp acolo în apă, ar putea să fie agățat. Vreau să mă bag cu barca după el. E fun. Am prins! O primă captură mai notabilă, un crap de 19 kg, 1 kg a lipsit să treacă limita celor 20 de kg. Am mai avut o astfel de trăsătură, dar l-am scăpat. Caracteristic crapilor mari, am observat, este că se bat foarte puternic în larg. O să vă arăt acum peștele, o oglindă frumoasă, un colorit frumos.
Seara asta un crab de 18 kg, un comun frumos. Am poftit la aceeași formulă, o biră critic echilibrată de la Masco Bait, să sperăm că se liniștească, să vi-l arăt la poze. Un crab de 21 de kilograme. Frumos. Masco Bait Frankfurter, critic echilibrată. Ne-au dus în seara asta. Mâine dimineață trebuie să-l prezentăm la paznici. Noapte bună! Peștele cu numărul... cât e, Lulu? 17. Peștele cu numărul 17. Eu și cu șefa pescăriță. Bravo! Peștele cu numărul 22, o oglindă de 10 kg. Mai înainte am avut unul mic de vreo 5 kg. Am ajuns la 22. 27 de bucăți, 300 de kg, un comun de 14 kg. Opa! O oglindă frumoasă, în jur de 15 kg. Happy Times, numărul 28. Asta ar trebui să fie peștele cu numărul 29, cred că ceva în genul ăsta. O partidă, ultima nu a fost plină de pești, asta a fost giftuită de pești. Plină de trăsături de pești. Ca și pescuit, am pescuit în felul următor. Standul aici ne permite să pescuim cumva, standurile nu sunt chiar drept în fața noastră, standurile sunt cumva în diagonal, aș putea spune, în sensul în care în față există o insulă, iar noi pescuim de la insula respectivă în dreapta până la markerul acela care se vede, plus toată suprafața insulei și până în stânga. În locul din stânga a standului meu de pescuit am pus o baliză care am pescuit acolo. Răspunsul peștilor nu a fost unul foarte bun, am prins și de acolo, dar aveam un pescar în stânga mea care, cum zicem noi pescarii, m-a închis puțin și nu m-a lăsat să prind așa cum aș fi vrut eu. La plecarea acestuia, locul a început să se deschidă, am început să prind mai mulți pești din zona respectivă și majoritatea peștilor i-am prins din dreapta insulei, care avem în fața noastră, ei fiind prinși în deschiderea din față.
Am încercat să pescuiesc lansat în deschiderea din față, dar niciun băț care l-am lansat din afară de unul singur nu mi-a plecat. Din păcate, nu cred că este cel mai relevant test. Cred că din cauza că am încercat să folosesc același tip de monturi și același tip de plumb, nu am fost avantajat. Aici apa nu e foarte mare, chiar mic aș putea spune, 1,1-1,2 metri peste tot. Nu cred că m-a avantajat pentru pescuitul lansat. Cred că în momentul în care ajunge plumbul în apă, acesta se scufundă în mâl, cu toate că am încercat și cu niște săculeți solubili. Uitați, peștele a ajuns. Astfel că și inclusiv peștele ăsta care îl scot acum a fost prins cu tehnica plantat. Dar promit să revin cu un alt filmuleț în care să mai testez tehnicile astea de pescuit într-un loc unde apa este ceva mai mare, unde diferențele între cele două, să zic, nu sunt așa de influențabile de nu știu, de adâncimea apei. Cred că unde apa este mică ar trebui să pescuiești cu bag-uri. Nu sunt un fan al acestui tip de pescuit. Uitați-vă, peștele a ajuns aici la noi. Pescuiesc cu săculeți solubili, dar nu cu bag-uri. În locația următoare, așa că nu uitați să vă abonați, să găsesc o locație unde pot să refac acest test. Dar din punct de vedere al nadei, la început am avut oarecare frică că va trebui să pescuiesc la semințe sau la alte lucruri. Vreau să vă spun că peștele a răspuns foarte, foarte, foarte bine de la berile de la Masco Bait, aroma Frankfurter. Am pus în comparație și cu altă aromă și cu alune și cu alte lucruri, cel mai bine așa a răspuns. Un wafter cu niște bile crăpate. Cam aceeași tactică care am folosit-o și la Big Carp Lake în momentul în care am prins peștele cel de 22 de kilograme. Și aici a adus o grămadă de pești mari pentru acest lac, 18, 19, 15, 21 de kilograme. Deci 2 sturioni, unul de 18, unul de 19 kg. Deci nada și-a făcut treaba, să zicem așa, și chiar cred că în această partidă nada a avut o influență destul de mare. Nu este neapărat genul meu de pescuit, pescuitul ăsta de viteză. În general caut în pescuit senzația de a prinde pește, deși din când în când o partidă din asta este bună în sensul în care te mai dezmorțești așa și începi să prinzi pește după pește. Dacă trăgeam mai tare, vă garantez că nu eram la 29 de pești, acum eram la un 40 garantat, dacă nu și mai mult. De exemplu, azi noapte n-am pescuit, am văzut bețele scoase.
Gata, aventura s-a încheiat. După o întâmplare cu copilașul meu care avea tableta pornită în timp ce eu am vrut să fac ultimul cadru, vă spun că pornim la drum, înspre casă. 1 mai muncitoresc s-a încheiat. O partidă cu foarte mulți pești, 35 la număr, 400 aproape, nu, am peste 400 de kilograme de pește. Ca și capturi, concluzia de data asta este că am prins mult mai bine plantat decât lansat. Era ceva la care mă așteptam, dar nu m-am așteptat să fie diferența așa de mare. Deși în ultima noapte am pescuit doar lansat, adică în ultimele 20 de ore am pescuit doar lansat, n-am mai pescuit plantat, ca să văd dacă e diferența. Promit să refac acest test într-o locație unde apa este ceva mai mare, ceva mai adâncă, și unde pot pescui 2 bețe cu 2 bețe, adică 2 bețe să pescuiesc plantat și 2 lansat. Data asta am avut 3 bețe, le alternam între ele și nu consider chiar echivalent testul. Dar data viitoare așa voi încerca, 2 cu 2, aceleași monturi, același gen, unde să fie apă puțin mai mare, ca să nu fie influențat așa de tare de adâncime și cum ajunge plumbul pe substrat. Dacă vreți să știți când va apărea următorul filmuleț, adică partea 2 la pescuit lansat sau plantat, nu uitați să vă abonați canalului, dați un like pentru a susține acest canal, pentru algoritmul de YouTube și pentru a aprecia ceea ce fac eu pe această platformă. Asta doar dacă v-a plăcut, fără niciun fel de obligație. Dacă nu v-a plăcut, nu dați niciun like și treceți mai departe. Vă mulțumesc pentru atenție și fie să ne vedem cu bine pe baltă. Salut!